Am revenit după pauza de publicitate cu o poveste impresionantă de viață, o poveste a unui militar care aduce titluri impresionante României la cele mai provocatoare maratoane. Este de asemenea implicat în activități de voluntariat și se implică activ în lupta pentru recuperarea soldaților răniți pe frontul de luptă. Îl cunoaștem în această dimineață pe capitanul Andrei Ailenei. Bună dimineața! Bună dimineața, bine v-am găsit, mulțumesc pentru invitație. Și ne mulțumim tare, tare mult. Văd că sunteți în uniformă, în aer liber. Așa este, acum sunt în timpul programului, am luat o mică pauză. Cum arată o zi din viața dumneavoastră, având în vedere că aveți această imensă pasiune pentru sport? Și când zic imensă, mă gândesc la sutele de kilometri pe care îi alergați în diferitele provocări. În primul rând, programul de lucru, care este de la 8 la 16, uneori reușesc să alerg inclusiv în timpul programului, pentru că noi militari avem alocat educația fizică în timpul programului și câteodată reușesc 40 de minute să ieși în timpul programului, la orele amiezii. Pe urmă, după ce ajung acasă și mănânc, depinde ce activități mai am pe ziua respectivă, dar în principiu nu există zi în care să nu ies la alergare măcar o dată, adică 10 km. De obicei ies o dată în timpul programului cam jumătate de oră, adică vreo 7-8 km, iar seara 10 km. Am înțeles că alergatul este atât de bine întipărit în personalitatea dumneavoastră, încât colegii speculează că n-ați avea mașină. Într-adevăr, se fac multe glume pe seama mea legat de faptul că nu am nevoie de mașină. De aceea și am întârziat mult timp să-mi cumpăr una, dar acum, de când m-am mutat la București de 7 luni, am mașină pentru că aici câteodată chiar e nevoie. Dar prefer, în general, să folosesc bicicleta. Adică la locul de muncă vin cu bicicleta. Deci am demistificat această veste care circulă. Aș vrea să vă întreb cum ați ajuns la o viață sportivă atât de intensă. Care au fost primii pași pe care i-ați făcut în zona sportului? Primii pași în zona alergărilor, aș spune, a fost în urmă cu 6 ani, odată cu mutarea la Iași, pentru că primii 2 ani din carieră i-am petrecut în orașul Botoșani și acolo nu eram foarte activ. Dar când m-am mutat la Iași, am încercat să mă implic în cât mai multe activități și astfel am descoperit grupul de alergare Runners Iași. Și cu ei alergam o dată pe săptămână și așa am descoperit această pasiune, participând cu ei la primul meu concurs. În martie 2016 am participat la semimaratonul Iași în Trail, 21 de kilometri pe teren accidentat. Și mi-a plăcut foarte, foarte mult, așa că nu am ratat ocazia să particip la viitoarele concursuri și îmi place să evoluez, să văd care e limita, să încerc să o depășesc, astfel încât ulterior, crescând progresiv, bineînțeles, distanțele, am ajuns în zona de ultramaratoane, chiar și peste 200 de kilometri. Am înțeles că în anul 2021 a fost o mare provocare în contextul Spartathlonului. Aș vrea să-mi povestiți puțin cum au fost antrenamentele, cum a fost experiența în sine, cum ați reușit să faceți față solicitărilor. Vă referiți la anul 2020? Am înțeles că în Spartathlonul este competiția care v-a determinat să alergați, iată, sute de kilometri. Nu e chiar așa, încă nu am participat la Spartathlon, dar concursul care mi-a dus un pic de imagine, aș zice, sau m-a făcut mai cunoscut, este unul destul de recent, acum văd că este și o poză care rulează, care e chiar de la acel concurs, e vorba de Ultra Running Barcelona. Și s-a desfășurat pe stadionul municipal, din Barcelona, pe o buclă de 400 de metri, pe care am alergat de 594 de ore, adică acoperind distanța de 237 de kilometri. Într-adevăr, ați specificat ceva de Spartathlon. E vorba de favoritul acelei curse, era vorba de grecul Fotios Zisimopoulos, care câștiga
2006, anul trecut, Spartathlon, o cursă extraordinar de grea, de peste 200 de kilometri, și el este foarte, foarte bine antrenat și a încercat în acea cursă să doboare recordul mondial la distanța de 24 de ore și a alergat extraordinar de bine în primele ore. Chiar primele 12 ore a trecut cu 161 de kilometri, o distanță extraordinară, dar nu a fost o cursă ușoară, astfel încât că după 19 ore și jumătate a fost nevoit să abandoneze, pentru că era foarte extenuat și nu se mai simțea deloc bine. Și astfel am reușit să-l întrec, să câștig eu cursa respectivă. Am înțeles că nu sunteți dezavantajat de niciun tip de sol și că în anul 2020 ați urcat pe toate cele 14 vârfuri de peste 2500 de metri din România. Exact. Cum se modifică provocările în acest context? Să alergi pe munte, cred că e mult, mult mai dificil. Drumețiile montane, practic, ar fi printre pasiunile mele cele mai mari. Cea mai mare după alergare. Și în 2020, având în vedere că, datorită contextului, nu s-au mai putut organiza evenimente de amploare, mă refer la evenimente sportive de alergare, am apelat doar la proiecte personale, astfel încât aproape fiecare weekend eram în drumeție la munte. Și ne-am gândit eu cu un prieten apropiat de-al meu, cu Eddie Gabor, să facem un eveniment caritabil care a constat în a parcurge toate cele 14 vârfuri de peste 2500 de metri din țara noastră pentru a sensibiliza lumea să doneze pentru o cauză nobilă. Era vorba de o tânără, Alexandra, tetraplegică și cu numeroase alte diagnostice crunte și, bineînțeles, costurile tratamentelor, spitalizării, bineînțeles că sunt mari și a fost un real ajutor pentru familia ei, care e formată doar din mama ei, din păcate, doar pe ea o are. Cum v-ați apropiat de zona voluntariatului? Care a fost prima activitate în care v-ați implicat? Cred că dintotdeauna mi-a plăcut acest lucru și e greu să spun care a fost prima, pentru că nu am ratat nicio ocazie, eram foarte implicat și în alte asociații, să zic așa. Eu sunt de confesiune romano-catolic și aveam la Iași și la Pașcani, orașul de unde m-am născut, aveam acest grup, Acțiunea Catolică, în care tot timpul eram implicat și avea această latură caritativă. Și mergeam la bolnavi în vizită cu câteva pachetele, erau tot felul de activități. Astea cred că ar fi printre primele. Noi i-am cunoscut pe colegii dumneavoastră de la Invictus de mai multe ori aici la matinal și aș vrea să povestim puțin și despre ei în această dimineață. Am înțeles că ei reprezintă o sursă de motivație pentru dumneavoastră. Exact. Mă bucur tare mult că am reușit să vin în echipa lor. Practic de 7 luni îmi desfășor activitatea la București în cadrul acestui proiect. Proiectul se ocupă cu recuperarea fizică și psihică prin sport a militarilor care au fost răniți în teatrele de operații și acești oameni m-au surprins și mă surprind mereu și sunt întotdeauna un exemplu pentru mine și probabil pentru toată lumea, pentru că noi ne-am obișnuit să ne plângem din lucruri mici, dar câteodată când am o greutate, un obstacol, mă gândesc că, iată, acești oameni au fost într-o situație mult mai grea, au fost doborâți la pământ și uite că nu s-au lăsat, au luptat și s-au recuperat, s-au reintegrat în societate, sunt bine și chiar o parte dintre ei excelează la disciplina sportivă pe care au ales-o. Avem o Românie care nu stă deloc bine la capitolul sport. Avem foarte mulți tineri supraponderali, sedentari. Având în vedere că, iată, ne-ați mărturisit că ați început sportul de performanță în urmă cu 6 ani și nu din fragedă pruncie, cum ne-am fi așteptat, care ar fi mesajul dumneavoastră pentru tinerii care nu au avut până acum ocazia să cunoască beneficiile sportului?
Aș face întâi o precizare că eu nici acum nu, chiar dacă am avut rezultate foarte bune în ultimul an, încă nu sunt la nivel competițional, să zic așa, de performanță. Nu fac sport de performanță, o fac doar din pasiune. Într-adevăr, urmează în această perioadă să mă legitimez la un club pentru a participa la campionate naționale și europene și mondiale, pentru că le am în plan pe partea a doua anului, dar practic o fac doar din pasiune, deci nu e vorba că am investit de mic energie în această zonă a sportului, dar întotdeauna am fost o fire activă. Și revenind la întrebarea dumneavoastră, mesajul meu ar fi să fac mișcare, nu neapărat acum sport, dar chiar și plimbările în aer liber sunt foarte bune, că iată, în ultimii 2 ani, datorită contextului pandemic, ne-am obișnuit să stăm mai mult prin casă, să stăm mai izolați, să comunicăm mai puțin. Îndemnul meu ar fi, în primul rând, să stea în aer liber cât se poate de mult, să meargă în natură cât se poate de des, să fie la aer curat pe cât posibil și, de asemenea, să experimenteze un sport care le-ar plăcea lor, acum că e vorba de alergare, că e vorba de fotbal, că e vorba de dat cu rolele sau bicicleta. Nu contează, dar dacă faci 30 de minute, o oră pe zi de sport, eu cred că este foarte, foarte sănătos. Mulțumim tare mult pentru acest mesaj de final și pentru faptul că v-ați alăturat matinalului. Vă așteptăm, bineînțeles, aici în platou și vă doresc mult spor. Vă mulțumesc tare mult, sănătate și salutări la toată lumea. Doamne ajută, mulțumim tare mult. Noi mai avem o recomandare pentru voi în această dimineață. V-am pregătit o rețetă spectaculoasă, delicioasă, pe care am intuit-o puțin mai devreme, nu știu dacă ați fost atenți, am zis eu ceva la un moment dat, dar ca să puteți să mâncați această prăjitură spectaculoasă, ar trebui să faceți ceva mișcare, pentru că este bogată în calorii și are denumirea binecunoscută de lava cake. Bun găsit, dragii mei, am aici căpșuni și aici înghețată. Ce să fac eu cu ele? Răzvan știe cel mai bine. Bună, Răzvan! Bună! Ce-mi pregătești astăzi? Pregătim un lava cake. De fapt, este o variantă a desertului franțuzez moleu chocolat. Da. Pe care l-am adaptat cumva și l-am transformat într-o umplutură de cozonac fierbinte. Wow! Lângă avem înghețata de leuștean, fructele. Aici avem înghețata de leuștean. Exact. Ce interesant, am crezut că e de fistic. Nu. Deci iarăși e bundorință. Așa. Are Răzvan așa niște preparate senzaționale. Te rog. Căpșunile pentru un plus de dulceață și aciditate în același timp. Da. Un crumble de biscuite pentru a nu lăsa înghețata să se scurgă pe farfurie. Da. Bezea pe care o facem crumble. Și în biberon avem o dulceață de lapte infuzată cu mușețel. Wow, ce interesant! Sună interesant și cred că o să arate senzațional de bine, pentru că sunt și sigură că totul este foarte bun. De câte ori am venit la tine, am mâncat, nu bine, senzațional de bine. Mă bucur să aud că v-a Abia plăcut tot timpul. Abia aștept acum desertul. Recapitulăm, să spunem telespectatorilor ce avem aici. Avem umplutură de cozonac fierbinte, da, înghețată de leuștean, dulceață de lapte cu mușețel, fructe și un crumble de bezea. Wow! Arată senzațional! Îți mulțumesc foarte mult! Cu drag! Sunt sigură, 100%, dar de fapt totul e pentru mine. Arată bine, miroase bine. Felicitări încă o dată. O să mai vin. Am descoperit în meniul tău o grămadă de rețete
interesante, dar totodată foarte gustoase. Mulțumim. Tot ce ai pregătit de-a lungul timpului a fost senzațional. Mulțumim. Ce să Poftă zic? Bună. Da, am. Îți mulțumesc încă o dată. Dragii mei, acesta este un desert de nota 1000. Vă zic eu, care sunt pasionată de tot ceea ce înseamnă dulce. Eu sunt Mihaela Popescu și vă dau întâlnire data viitoare cu o nouă rețetă. Poftă bună! V-am decis să dedicăm această zi sportului, pentru că iată, am vorbit despre alimentația sportivilor, am vorbit cu un mare campion la alergat și acum migrăm către zona luptelor și cumva evităm subiectul Will Smith și Chris Rock, pentru că alături de noi avem un tânăr campion la de toate, la box, la kickboxing, kempo, lupte, MMA, ce vreți voi, orice el poate să facă. Numele lui este Edin Petrea și este alături de antrenorul său, Yamato Zaharia, antrenorul lotului național de kempo. Bună dimineața, amândurora! Bună dimineața! Bună dimineața! Pe Yamato îl cunosc deja și spun bine ai revenit. Pe tine mă bucur să te cunosc și să te felicit în primul și în primul rând pentru performanțele tale. Să o luăm așa cu începutul. Când te-ai apucat de toate aceste sporturi sau cum ai procedat? Că sunt multe discipline. Da, la 9 ani m-am apucat de acest sport când mă uitam pe internet la filmulețe și îmi plăcea foarte mult și vreau să fac asta. Îmi doream cât mai mult vreau să fac asta. Și când ai ajuns în sala de antrenament versus ce vedeai tu în filmulețe, cum te-ai simțit? A fost diferit? M-am simțit foarte bine. Adică la început eu nu știam cu ce se mănâncă. Și la meciuri acolo la UFC ziceam, mă duc acolo. Mă duc să mă bat, să mă lupt acolo. Nu știu ce. Și eram mic. Și îmi plăcea să fac, să mă duceam mereu la sală, începeam, mă jucam și după am început să fac serios. Spune-mi, de la început ți s-a spus că ceea ce faci la sala de antrenament nu e valabil și cu colegii la școală? Te-au provocat vreodată colegii? Hai să ne batem. Păi nu, și dacă mă provocau, nu am de ce să fac asta, pentru că nu-mi place. Mi se pare mie în caracter mindset-ul potrivit. Yamato, tu cum l-ai cunoscut pe Edwin? Pe Edwin, la noi în kempo vin tot felul de sportivi, tot felul de copii, foarte mulți. Mulți vin, puțin rămân, pentru că sportul de performanță este greu. Edwin a rămas, își dorește să ajungă cât mai sus și eu cred că el va ajunge. Și numai în ultimele două săptămâni a avut trei meciuri foarte puternice, a avut un meci în Ungaria, a avut acum la Ploiești meci și sâmbătă a avut campionatul național de kempo la disciplina grappling, submission, unde a ieșit campion. Felicitări! Mulțumesc! Mi se pare că ai deja foarte multe realizări. De câte ori pe săptămână te antrenezi? Păi în fiecare zi, în afară de în duminică. Wow! Da. Și mai ai timp și de prieteni, iubită, colegi, filme, seriale? Nu, mie îmi place să muncesc, îmi place să vreau să ajung unde îmi doresc. Unde îți dorești să ajungi? Care e cel mai mare vis pe care l-ai? Vreau să ajung dublu campion în UFC la MMA și campion olimpic la box. Doresc foarte mult și o să se întâmple asta. Doamne, mi se pare că e atât de montat în direcția asta și atât de puternic e mindset-ul lui. Yamato, tu ce părere ai? De asta ți-am și spus că eu îl cred că va ajunge cât mai departe, pentru că atunci când pleci de mic cu dorința asta și pe calea asta îți dorești din toată inima, din tot sufletul să ajungi, nu ai cum să nu ajungi. Dacă nu intervine din nefericire vreo accidentare care să-i pună sănătatea în pericol, el are toate șansele să ajungă acolo. Motivația din partea tatălui, care este cea mai importantă și care îl antrenează și îl supraveghează non-stop, are toate șansele, toate calitățile și toate aturile. Ai auzit și tu că doar duminica nu se antrenează. Asta înseamnă sportul de performanță și copiii și toată lumea trebuie să înțeleagă că performanța necesită sacrificii. Uite, nu mai ai timp de prieteni, nu mai poți să mergi la film, nu mai te duci în parc. Muncești pentru visul tău încă din copilărie. Care sunt datele pe care Edwin le are și care îl diferențiază de alți competitori?
Păi exact acest mindset de care spui tu, această motivație face diferența, cel puțin la vârsta lui, asta face diferența, pentru că alți copii poate nu se antrenează la fel de mult, mai ies cu prietenii, mai stau la vrăjeală și uite așa nu faci performanță. În schimb, Edwin chiar își dorește, chiar luptă pentru visul lui și va avea toate șansele să ajungă acolo unde el își va propune. Edwin, cine te susține cel mai și cel mai mult în afară de tine, că tu ești primul tău susținător? Tatăl tău. Tatăl meu și mama mea, familia mea mă susține cel mai mult. Mama n-are emoții la meciuri? Nu stă așa cu inima cât un purice? Nu-mi place să vină la meciurile mele. Nu știu, nu-mi place. Te greu cu ea în public? Îi simți emoțiile, probabil, nu? Nu știu, dar nu-mi place să vină la meciurile mele. Sincer, nu-mi place deloc. Bănuiesc că ea te răsfață imediat după meci când aude că, bineînțeles, ai câștigat. Oarecum. Ai voie să mănânci dulciuri, chestii, trestii, socoteli? Ce mănânci? Cum arată alimentația ta? Că, uite, noi am vorbit despre alimentația sportivă și domnul Alin Popescu spunea că puteți și voi să mâncați un covric, dar dimineața și poate o dată pe lună. Păi depinde în ce vreme, cum mă prinde cu în vremea competițională, când nu am competiții. Eu nu mănânc dulciuri și așa înainte de meciuri, chiar dacă nu trebuie să dau jos, pentru că mă afectează oarecum la meci. Am auzit că deja ai pătrățele. Sunt curioasă, Yamato, de cum îl ajutați din perspectiva asta, pentru că am auzit de la prietenul nostru comun, Marvin, că înainte de competiții ai un deficit alimentar pentru a pierde în greutate, pentru a fi sigur că te încadrezi în categoria ta. Da, așa este. Dacă l-ai întrebat pe el ce regim ține, eu îți pot spune că regimul meu este shawarma, numai dulciuri și așa mai departe. Cea mai bună formă mea fizică în care eram, mâncam câte două shawarma deodată. Wow! Da, pentru că și consumam foarte multe calorii. Era un raport bun. Iar în ceea ce spunea Marvin Belecciu, colegul meu de lot, da, așa este. Mulți sportivi fac slăbire pentru a se încadra într-o categorie, pentru că așa s-a obișnuit, este o meternă proastă din punctul meu de vedere și al altor medici, dar ce să faci, asta este. Se face slăbire, spre exemplu, eu lupt la 70 de kilograme, îmi doresc să lupt și la 66 de kilograme, deși eu poate stau, greutatea mea naturală este undeva la 75-77. Sunt luptători cum este Khabib Nurmagomedov, care luptă la 70 de kilograme, iar el face slăbire de la aproape 90 de kilograme. Wow! Bănuiesc, Edwin, că la tine încă nu se pune problema de încadrare în categorii sau? Ba da, normal. Da, mai fac din când în când la concursuri mai importante, mai dau jos. Dar nu mult, pe acolo, cât este ok. Pe cine admir cel mai și cel mai mult din lumea sportului? Păi am mai mulți. Vreau, admir mai mulți pe Conor McGregor, pe Kamaru Usman, Harry Cejudo, Israel Adesanya. Te-am întrebat pentru că am auzit că unul dintre acești mari titani ți-a transmis un mesaj. Da, exact. Este vorba despre Conor McGregor, nu-i așa? Da. Cum ai reacționat când ai văzut că ți se adresează direct? M-am emoționat, sincer. M-am emoționat foarte tare și nu mi-a venit să cred. Eu sunt convinsă că în regie colegii mei au pregătit imaginile și v-aș îndemna să-l urmărim acum pe Conor McGregor, marele titan al sportului, care îi transmite lui Edwin un mesaj, iată, care l-a emoționat teribil. Edwin MMA, the notorious Conor McGregor here. This video goes out to you all the way in Romania. I want to say I've seen your videos and your messages supporting me. I want to say thank you so much. And I want to say to keep training hard, stay focused, and the sky's the limit, Edwin. Let's go, Romania! Foarte, foarte tare. Cred că e ceva la care oamenii doar visează și ție ți s-a întâmplat în realitate. Cum a ajuns să te cunoască? Cum a ajuns să știe de tine? Sincer, nu știu. Foarte tare. Nu știu. Doar a fost o surpriză, atât știu. A fost o surpriză, m-au legat la ochi și când m-am desfăcut, am văzut asta în față. Foarte, foarte tare. Mi se pare superb. Cred că undeva acolo s-a plasat ca un fel de cărămidă motivațională pentru tine, nu-i așa? Da. Când simți că nu mai poți, te gândești la mesajul ăsta și te ridici? Da, normal. Mă ridic foarte mult.
Îți dai seama, Georgia, Conor McGregor nu știe cine e președintele României, dar știe cine e Edwin Petre, un copil din România. Îți dai seama. Este ceva senzațional și îți dai seama ce motivație este pentru el să meargă mai departe. Care ar fi traseul pe care tu îl vezi pentru Edwin? Pentru Edwin? Din punctul meu de vedere, eu cred că are puțin cam multe meciuri și sper să nu intervină uzura în timp, uzura corpului, pentru că corpul este ca o mașinărie și tu degeaba îți dorești dacă caroseria nu te mai ține. Și îmi doresc să nu aibă parte de această uzură și de accidentări. De asta eu cred că mai puține meciuri ar fi mai benefice, dar tatălui, antrenorului Gheo Petre face o treabă foarte bună și el știe mai bine cum îl pregătește. Asta este singurul meu sfat sau părere. Edwin, tu cum te recuperezi după meciuri? Ai vreun ritual, nu știu, faci baie rece? Nimic. Deocamdată nu. Majoritatea meciurilor le-am sâmbăta și duminica este liber, am pauză și așa mă recuperez. Iar luni încep antrenamentele. Nu am să fac baie rece, nu, deocamdată nu. Simți că îți lipsește ceva ce alți copii au și tu nu? Nu. Gândesc la timp liber, la activități, la... Nu, alți copii nu au ce am eu. Eu... Corect, alți copii nu au mesaj de la McGregor. Mi se pare foarte, foarte puternic mesajul pe care îl transmiți tu în această dimineață pentru toți cei care ne urmăresc, fie copii sau adulți, când vine vorba despre pasiune, despre muncă. Sunt curioasă ce spun colegii tăi, prietenii tăi, sau te interesează părerea lor? Păi, eu îmi văd de drumul meu, na. Poate să zică oricine ce vrea, eu îmi văd de drumul meu. Eu am prieteni la sală, vorbesc cu ei ce am de vorbit și dau drumul la antrenament. Dacă ar fi să poți să te teleportezi în orice țară străină și să întâlnești pe cine vrei tu, unde ai merge și cu cine te-ai întâlni? Foarte greu. Nu știu ce să zic. Aș merge în... Nu știu. Vreau... Mi-aș dori să merg la sală, la Colby. Ai vreun meci pe care ți-ai dori Musai să-l vezi? Păi nu. Când te gândești așa la sportivii pe care îi admiri? Nu. Să zic nu. Deocamdată nu. Eu îmi doresc să merg la sala lui Colby Covington, unde este Miami, sala lui și na. Mi se pare foarte interesantă. Eu doresc să ajung acolo. Eu sunt prieten foarte bun cu adversarul băiatului de care el spune, cu Jorge Masvidal. Au avut meci acum, au avut meci și o altercație pe stradă după, în care Jorge Masvidal a fost arestat. Dar, da, ce să faci, poate va ajunge în Miami, la American Top Team, unde și eu am fost invitat de către acest Jorge Masvidal și să sperăm că Edwin va ajunge acolo unde își va dori. Eu îmi doresc tare mult să-l văd de la televizor. Cât de important este, Yamato, așa, trecând în revistă toată activitatea ta competițională, imaginea cu care intri în ring? Tu, de exemplu, cum procedezi? Respiri, te concentrezi sau ești instinctual? Pur și simplu încerc să nu mă gândesc la nimic în momentul respectiv, încerc să-mi golesc mintea, să nu mă gândesc la ce va spune lumea, la cum este adversarul meu, la toate părerile de atunci. Este un stres foarte mare pentru un sportiv atunci când intră în ring, iar eu încerc să-mi controlez cât mai bine emoțiile, pentru că toți sportivii au emoții. Cine spune că nu are emoții este cel mai mare mincinos. Contează cât de bine le poți controla. Aici depinde și de experiență. Depinde și de respirație oare? Contează să ai o bună coordonare cu respirația? Te ajută? Păi, cred că te ajută pe tine ca individ să te relaxezi dacă ăsta e modul tău. Alții ascultă muzică, alții dansează, alții nu știu. Fiecare își găsește relaxarea în modul lui. Tu, Edwin, cum procedezi înainte de a intra în ring? Păi, eu mai ascult muzică. Ascult muzică de multe ori. Pentru că majoritatea meciurilor ale mele sunt în gale de semi-pro și colegii mei când se duc la competiție, eu mă duc în cameră, ascult muzică, dorm. După vin la sală. Ce asculți? Ai vreo piesă preferată care te motivează sau ai un playlist așa? Ascult multe feluri de muzică. Ascult trap, pop, de toate. Nu contează. Acum, ca să se înregistreze pe final, vreau să te întreb.
pentru că ești foarte sincer cu tine, care sunt lucrurile la care simți că ar trebui să mai muncești de acum înainte? Păi eu mai am de muncă, foarte mult mai am de muncă și trebuie să ai foarte multă ambiție și să-ți dorești. Asta este tot ce trebuie să faci. Ambiție și dorință. Te văd așa, cumva modest versus abilitățile pe care le ai în zona sportului și mă bucur de asta. Sper să rămâi cu mindset-ul ăsta, să nu-l pierzi niciodată, pentru că eu zic și cred că Yamato e de acord cu mine că el e cel care te va conduce în direcția pe care ți-o dorești și vă super, super mulțumesc că ați venit în dimineața asta să te revăd, să vă cunosc și îți doresc mult, mult succes. Mulțumesc. Să rămână acest moment înregistrat. Sunt convinsă că peste 10 ani de acum înainte ne vom mândri că, iată, la Metropola TV a venit acest mare campion despre care sigur, sigur se va auzi în timp și migrăm puțin și către zona informației ca să nu vă lăsăm așa descoperiți din acest punct de vedere. Aflăm împreună câteva știri și vă invit să ne rămâneți alături. Începe distribuirea pastilelor de iod către populație. Campania va fi demarată săptămâna viitoare. Anunțul a fost făcut de ministrul Sănătății, Alexandru Rafila, care totodată a prezentat și dozele recomandate. În funcție de fiecare grupă de vârstă, la copii nou-născuți, până la vârsta de o lună, un sfert de comprimat, jumătate de comprimat la copii cu vârsta de până la 3 ani, între 3 și 12 ani, un comprimat, la copiii peste 12 ani și adulți, două comprimate, aceeași posologie, dar sunt individualizate separat și femeile gravide sau cele care alăptează. Acestea sunt categoriile eligibile, iar la adulții peste 40 de ani nu se recomandă această profilaxie, cu excepția cazurilor excepționale. Specialiștii trag un mare semnal de alarmă și spun că pastilele de iodură de potasiu nu trebuie luate preventiv. Nu trebuie luate niciun caz înainte, în mod preventiv, ci doar dacă există un astfel de anunț public că aceste pastile ar trebui luate dacă există în proximitatea României un incident nuclear, iar acest incident se soldează și cu creșterea nivelului de radiații în România și există iod radioactiv în cadrul acestei radiații. Altfel, nu trebuie luate. Potrivit autorităților, săptămâna aceasta va fi făcută campania de informare, iar de săptămâna viitoare va începe distribuția la toate persoanele eligibile până la vârsta de 40 de ani. Într-o lume în care tinerii trăiesc mai mult virtual și frecvent aleg să se refugieze în droguri și în alte dependențe, un grup de 25 de studenți de la Universitatea din București, Academia de Poliție, Politehnică și ASE au avut cu totul o altă preocupare, și anume realizarea unui proiect cinematografic deosebit, din care a rezultat filmul artistic Legea Nescrisă a Străzii. Producția este un veritabil film polițist în care agenții antidrog luptă cu traficanții de droguri pe străzile din capitală. În acest proiect, studenții au fost încurajați de nimeni altul decât comisarul Cătălin Tone, șeful polițiștilor antidrog din București, care este și profesor la Academia de Poliție. Acesta a ținut să sublinieze faptul că, prin această peliculă, își dorește să transmită două mesaje de impact. Unul care vizează pe tinerii care pot cădea pradă substanțelor stupefiante și un altul în care îi avertizează pe traficanții de droguri. În opinia mea, filmul are două mesaje importante. În primul rând, este un mesaj pentru tineri să stea în permanență departe de anturajele dubioase, de traficanții de droguri și de lumea drogurilor în general. Și al doilea mesaj este pentru traficanții de droguri și poate fi rezumat în propoziția: mai devreme sau mai târziu vom veni după voi. Filmul este povestea unei importante rețele piramidale de traficanți de droguri cu ramificații în America de Sud, care domină piața de distribuție a cocainei din București, grupare căreia polițiștii i-au venit de hac, arestându-l pe unul dintre lideri.
un fost student la Facultatea de Drept din Capitală și actual consilier juridic, ne-a explicat cu lux de amănunte cum s-a realizat acest proiect. Nouă ne-a venit ideea asta încă de când eram în facultate. Mai întâi am făcut niște filmulețe mai mici care erau mai rudimentare, iar ulterior, după ce ne-am mai specializat puțin, am zis să facem un film un pic mai performant, să spun așa, pe care să putem să-l postăm și pe internet. Minorii sunt cei mai predispuși la lucruri de genul ăsta, știți cum e, că sunt lucruri de tipul anturajului care îi atrag pe tine, li se pare ca fiind ceva cool, ceva mișto și practic noi asta vrem să arătăm. Dom'le, treaba asta nu e ceva cool, e o problemă, e o problemă destul de mare care îți poate afecta sănătatea. Pelicula durează 50 de minute și a fost dusă la bun sfârșit din bugetul propriu și nu urmărește niciun scop comercial, fiind doar un proiect ce vrea să sprijine activitatea preventivă pe linie antidrog. Filmul a fost lansat la începutul anului într-un cinematograf dintr-un complex comercial din capitală și poate fi vizionat pe canalul YouTube la o simplă căutare cu titlul Legea nescrisă a străzii. Alertă alimentară în mai multe magazine. Câteva tipuri renumite de înghețată au fost retrase din lanțurile comerciale Carrefour, Lidl și Mega Image din cauza nivelurilor mari de oxid de etilenă prezente în produs. Vorbim mai exact de înghețatele de la companiile Mars, Twix și Bounty, produse mult iubite de consumatori, dar extrem de nocive. Autoritățile spun că cei care au apucat să cumpere înghețata contaminată și solicită rambursarea costului sunt rugați să trimită poza ambalajului fiecărui produs împreună cu mai multe date personale la adresa de e-mail pe care o găsesc pe site-ul oficial al Autorității Naționale Sanitar-Veterinare și pentru Siguranța Alimentelor. Academia Americană de Film condamnă acțiunea actorului Will Smith din timpul ceremoniei premiilor Oscar. Peste 10 membri ai celebrei instituții s-au întâlnit într-o conferință online pentru a discuta și a analiza comportamentul actorului. Rămâne de văzut cum va fi pedepsit Smith. Potrivit autorităților americane, prezentatorul Chris Rock nu a depus plângere împotriva lui. Vă reamintim că acesta a avut acest gest șocant după ce prezentatorul a făcut o glumă despre soția sa. În acel moment, actorul s-a ridicat de pe scaun, a mers pe scenă și l-a pălmuit pe Chris Rock. Avem vești importante din lumea astrelor, așa că rămâneți pe frecvență, cum s-ar zice, ca să aflați despre ce este vorba. Iar horoscopul zilei ni-l aduce în această dimineață colega mea, Lorena Frâncu. Bun găsit! Berbecii au o stare de spirit foarte bună. Ei se uită de departe la trecut, îl înțeleg și acceptă rolul său și sunt deciși ca de aici înainte să facă lucrurile altfel. Viitorul este centrul lor de interes în acest moment. Taurii își cunosc mult mai bine limitele, mai ales cele profesionale, și decid să iasă în față cu ceea ce știu ei să facă cel mai bine. Puterea personală și profesională le crește odată ce își asumă cine sunt cu adevărat. Gemenii își fac de lucru armonizând planurile de viitor. Ei au o viziune aparte pe care o împărtășesc împreună cu prietenii și se implică acolo unde vor ei și unde consideră că pot să fie de ajutor. Deși sunt un pic melancolici, nativii RAC își stabilesc și ei scopuri înalte. E mult până acolo, dar au deja în minte o strategie. De asemenea, ei pot începe cu studii aprofundate pentru a cunoaște mai bine noul domeniu pe care doresc să îl exploreze. Lei își doresc să strălucească și merg în întâmpinarea dorințelor lor. Cu toate acestea, trebuie să fie atenți și la bagajul emoțional pe care îl cară după ei și care devine din ce în ce mai greu. Uneori e bine să te oprești un pic și să faci curat în viața și în sufletul tău pentru a putea merge mai departe. Fecioarele fac pace cu trecutul, iar o metodă eficientă este de a se achita de datorii, financiare, bineînțeles. Astfel pot decide să închidă un credit sau să returneze niște bani împrumutați cu ceva timp în urmă. Balanțele își găsesc un hobby nou cu care să își umple timpul și pe care se gândesc să-l și valorifice din punct de vedere financiar. Ele simt că pot împărtăși celorlalți ceea ce pe ele le-a inspirat în a-și găsi bucuria de viață. În procesul lor de regăsire a propriei identități, nativii Scorpion au iscat tot felul de conflicte în jurul lor. Acestea sunt mai puțin deschise și mai mult mocnite.
Astăzi este o zi bună pentru detașare, iar o pauză de relaxare este binevenită. Săgetătorii își concentrează energia și atenția pe relația cu familia. Au discuții menite să armonizeze relațiile dintre ei și membrii familiei, în timp ce își proiectează căminul perfect. Comunicarea este provocarea zilei pentru nativii Capricorn. Ei sunt nevoiți să recepționeze și să transmită mai departe anumite mesaje, lucru care nu este neapărat punctul lor forte. Le recomand să nu se grăbească și să le pună în practică atunci când simt că este momentul potrivit. Pentru vărsători este o zi bună să-și crească veniturile. Dacă lucrează pe cont propriu, pot să crească tarifele, iar dacă sunt angajați, pot să ceară o mărire de salariu, pe care au șanse mari să o și primească. Ziua de azi le aduce nativilor pești multă creativitate, intuiție și inspirație. Astfel, ei știu din prima secundă ce activitate este potrivită pentru ei, dar mai ales ce persoane sunt potrivite. Dacă vreți să aflați mai multe sfaturi astrologice, accesați contul de Facebook Chat al astrologului Mihaela Totir. Metropola TV încă de la început s-a alăturat luptei împotriva traficului de persoane și am încercat să creăm conștientizare în această zonă și continuăm acest demers alături de minunata Crina Lință. Ea este președintele Asociației Arte de l'Anima și ne prezintă în această dimineață un proiect cultural educațional Not For Sale țintit în această zonă a prevenției. Bună dimineața, bine ai revenit! Bună dimineața, Georgia, și mulțumesc mult de tot pentru invitație! Noi îți mulțumim că te-ai alăturat matinalului și că, iată, aducem prin plan o inițiativă inedită. De data aceasta, o inițiativă căreia îi se alătură arta. Așa este. Proiectele pe care Asociația Arte de l'Anima le desfășoară sunt proiecte educațional-culturale care urmăresc conștientizarea asupra diverselor probleme din societate. Am înțeles că, din nefericire, traficul de persoane înregistrează pe grafic o ascensiune și atunci, cu atât mai mult, tinerii vulnerabili, tinerele vulnerabile au nevoie de educație în acest sens și știu că în aprilie aveți un calendar plin. Așa este. Noi de aici am pornit când am scris un proiect, proiectul care se numește Not For Sale, un proiect care este implementat prin AFCN, Asociația Fondului Cultural Național, și are ca scop conștientizarea asupra fenomenului de trafic de persoane. S-a scris acest proiect, l-am câștigat și acum suntem în plină implementare. Și am pornit tocmai de la un fapt real. România, aflându-se pe locul 2, din păcate, în Europa, la trafic de persoane. Avem un partener redutabil aici, Agenția Națională de Trafic împotriva persoanelor, cu care am semnat un parteneriat pe o perioadă de 5 ani de zile. Și prin acest parteneriat și prin proiectul pe care îl desfășurăm, sperăm noi să conștientizăm opinia publică despre această situație destul de gravă. Noi, să știi că de-a lungul timpului am tot povestit aici la matinal despre această problematică. Avem oameni care ne-au fost alături, ne-au susținut și ne-au explicat inclusiv metodele prin care acționează cei implicați în această activitate infracțională. Și am încercat să-i lămurim pe cei de acasă să fie atenți la semnele pe care le prezintă victimele, să intervină atunci când este nevoie. Mă bucur că ai menționat, iată, în această dimineață Agenția Națională împotriva traficului de persoane, pentru că ei sunt partenerii noștri de nădejde și în acest moment sunt convinsă că ni se va mai alătura o zână bună care activează alături de tine în acest proiect. Este vorba despre Mihaela Drăguș, inspector principal de poliție al Agenției Naționale împotriva traficului de persoane. Bună dimineața! Bună dimineața! Mulțumesc pentru invitație. Mă bucur să revăd prieteni dragi și parteneri deosebiți, așa cum este Teatrul Arte de l'Anima. Mă bucur că ați venit în această formulă și aș vrea să vă întreb cum v-ați cunoscut, căci până la ajunge în cadrul licitației de la AFCN, care știm că este una complicată și sinuoasă, a trebuit să vă și întâlniți, să vă puneți mințile împreună, da, și inimile.
Asociația Arte de la Anima a avut în implementare un alt proiect cu fonduri nerambursabile de la Ministerul Culturii, ce a avut ca produs cultural un spectacol lectură pe această temă, spectacol pe care practic îl producem acum în cadrul AFCN-ului. Și atunci noi am căutat agențiile, instituțiile guvernamentale care se ocupă de această problematică. Pur și simplu am pus mâna pe telefon, am trimis un mail și am avut o mare deschidere din partea ANITP-ului, respectiv din partea Mihaelei, căreia îi mulțumesc foarte mult, a fost foarte promptă, a înțeles proiectul și s-a alăturat cu mare, mare determinare și mare hotărâre și cu mare dragoste, pentru că mai mult decât atât este profesia ei într-adevăr aici, dar este și o mare iubitoare de artă, de cultură, a înțeles despre ce este vorba și unindu-ne forțele în primul proiect, practic am materializat semnarea acestui acord între noi și sper eu să facem lucruri minunate împreună. Sunt convinsă că așa se va întâmpla și aș vrea, Mihaela, să te întreb cum se îndrepătrund, iată, arta și conștientizarea în acest proiect, din perspectiva ta. Cred eu e o măsură dintre cele mai fericite. Iar proiectul pe care îl dezvoltăm împreună e unul din cele mai reușite și, bineînțeles, nu sunt un expert în artă teatrală, însă am mai avut experiențe și parteneriate și cu alte instituții de cultură care sau organizații care dezvoltă asemenea proiecte și pot spune așa că a făcut o impresie extraordinar de plăcută atât mie, dar și colegilor mei. Talentul actorilor, ingeniozitatea piesei, traficul de persoane e un subiect nu așa ușor de digerat, mai ales, să zicem, chem lumea la teatru, îl chem de obicei pentru divertisment, deși teatru poate include foarte multe arii de interes. Însă traficul de persoane nu e un subiect ușor de digerat, așa cum am spus, de public. E un public care vine pentru divertisment, pentru a-și încărca bateriile, cu alte cuvinte. Dar ce au reușit ei să facă este ceva extraordinar, pentru că nu pleci de acolo trist. Nu pleci de acolo cu gândindu-te, vai, România, o, ce problemă. Într-adevăr, este o problemă, dar am găsit o cale extraordinară să transformăm o problemă în problema noastră. Și ce înseamnă când împărtășești o problemă? Înseamnă că suntem pe calea cea bună, reușim să o rezolvăm. Cei de la Arte de la Anima, cu actorii extraordinari care au și sunt tineri, e fantastic să vezi tânăra generație atât de talentată, mi-au dat o stare de, nu știu, nu venea să mai plec din sală, efectiv când am văzut piesa și sunt convinsă că așa se va întâmpla cu fiecare spectator. Invităm spectatorii dumneavoastră cu toată încrederea să vină la teatru, să vadă piesa. Traficul de persoane este o problemă a societății noastre, a lumii noastre, însă conștientizarea acestei probleme este cea mai importantă soluție pentru noi. Nu trebuie să ne prefacem că nu există. Prin asta și prin teatru sau prin alte forme de prin care aducem în atenția publicului, îl facem mai ușor de învins, îl facem mai ușor de controlat. Toată povestea asta pe care o spun atât de frumos cei de la teatru este de foarte multe ori reală. Ei sunt, din ce știu, inspirați din fapte reale. Și publicul care vine îl consider eu un ambasador apoi al nostru. Cât de important ei sunt, de fapt, nu vine oricine la teatru. Vin oameni de obicei educați. De obicei formatori de opinie în cercurile în care activează. Și mesajul ăsta pe care îl văd oferit de cei de la Arte de la Anima, cred eu că va fi un mesaj care poate fi dus mai departe în cea mai bună formă, în cel mai ușor de reținut. Deocamdată vreau să spun că nu este spectacolul produs, noi lucrăm la acest spectacol. Inițial a fost un spectacol lectură, dar în această etapă, noi în aprilie, pentru că tu m-ai întrebat, n-am apucat să-ți răspund, Georgia, vom demara chiar săptămâna viitoare
atelierele care au ca scop conștientizarea asupra acestui fenomen, ateliere la care vor participa numai puțin de 300 de copii, de adolescenți, împreună cu profesorii, și va fi primul pas către această formulă de conștientizare. În acest timp, să știi că la teatru se repetă pentru spectacol. Premiera va fi în luna iunie, după care noi vom da 4 spectacole cu titlu gratuit în diverse teatre. Vom avea premiera oficială la Arcub, după care vom avea spectacole la Galați, la Brăila, în cadrul acestui proiect. Și apoi, cu ajutorul altor finanțări, de ce nu al ANITP-ului sau eu știu alte formule de finanțare, pentru că actorii nu trebuie și ei să fie plătiți, așa sperăm să mergem cu acest spectacol cu un semnal de alarmă în toată țara și în toate unitățile de învățământ. Pentru că, într-adevăr, este o modalitate non-formală prin care se înțelege orice problematică altfel decât atunci când vorbești brut, nu știu, cu un anume tip de discurs sau cu anumite alte informații. Este o echipă extraordinară de actori tineri, regizor tânăr, foarte talentați și nu pot decât să îi încurajez, așa cum fac întotdeauna în proiectele pe care le susțin. Și Doamne ajută să iasă minunat și te așteptăm pe tine și pe spectatori cu mare, mare drag. Mare drag am să vin, pentru că și știu pe cineva din echipa minunată pe care o ai alături. Sunt convinsă că vă desăvârșiți menirea prin acest spectacol, pentru că am zis de fiecare dată că teatrul este oglinda societății și așa trebuie să rămână și el poate fi un vector de multiplicare a mesajului fantastic. Și cred că aici converg ideile voastre. Aș vrea, Mihaela, să te întreb în acest context, cum vezi că se vor planta aceste semințe? Va fi mai eficient poate decât un mesaj brut, așa cum spunea Crina mai devreme? Da, din toată experiența noastră îndelungată în acest fenomen, cu cât diversifici cât mai mult modul de adresare, cu atât câștigi audiență și mai mult decât atât câștige awareness, adică prevenire. Și prin asta și încercăm să aducem acest subiect în atenția publicului în forme cât mai variate, atât prin atelierele de care a menționat doamna Lință. Suntem bucuroși să fim parteneri și în aceste ateliere și să le susținem cu mare, mare drag. De-abia așteptăm să-i vedem pe elevi. De fiecare dată tânăra generație ne preocupă și așteptăm și rezultat și piesa, bineînțeles, cu mare entuziasm și consider de pe acum că va fi un succes. Eu vă mai aștept o dată, mai aproape de premieră, să ne povestiți și despre cât de frumos au desfășurat atelierele din luna aprilie și, bineînțeles, să reiterăm această invitație către cei care ne urmăresc. Vă mulțumesc că ne-ați trecut pragul în această dimineață. Mare drag! Felicitări pentru această inițiativă și vă aștept cu drag să reveniți. Mulțumesc frumos! O să luăm, să știți, în cele ce urmează o scurtă pauză de publicitate, dar până una alta vă anunț că imediat după publicitate vă așteaptă un subiect delicat. Tantrumurile copiilor, cum le depășim, ce sunt ele, pare un cuvânt complicat, dar fiți fără grijă, Adela Doroban să vă lămuri fiecare aspect.